Fapta tiranică și sângeroasă e îndeplinită. Cel mai cumplit masacru de care a fost vreodată vinovată această țară. Buzele lor erau ca 4 roze crescute într-o singură tulpină, iar pe perna cu care i-am înnăbușit lăsaseră carte neterminată. S-au dus! Amândoi! Odată cu regretele și conștiința. Iată-l! Iată-l pe sângerosul rege! Marele Catesby. Mi-aduci vești bune? Dacă să fi înfăptuit ceea ce m-ați trimis să fac, vă aduce fericirea, fiți fericit, căci fapta e îndeplinită. Ești sigur că sunt morți? Da, mai mult. Și îngropați? I-am dat să fie îngropați aici, în spatele capelei învățătură. Sir Tyrell Catesby. Să vii la mine după cină să-mi povestești mai pe îndulete. Până atunci, gândește-te cu ce-ți pot fi la rândul meu de ajutor. Mai am încă o veste, mai mult. Nu la fel de bună. Alți nobili fug la Richmond, iar Buckingham, sprijinit de Welsh, e pe câmpul de luptă, în fruntea unei armate care crește. Cei care fug la Richmond mă îngrijorează mai tare decât armata de strânsura lui Buckingham. Haide! Să strângem oameni până nu se înserează. Nu-i vreme de pierdut, când cei ce te-au trădat se înarmează. Un Edward am avut. L-a ucis Richard. Un Henry am avut. L-a ucis Richard. Tu ai avut un Edward. Richard l-a ucis. Ai mai avut un Richard. Richard l-a ucis. Un Richard am avut, tu l-ai ucis. Un Rutland am avut, mi l-ai ucis. Ai mai avut un Clarence. Richard l-a ucis. Din pântec ți s-a furișat în lume câinele care ne-a ucis pe toți. Câinele acela căruia i-au crescut dinții încă înainte să deschidă ochii. Care a venit aici să lingă sângele celor curați. E marele tiran ce ne conduce. Și tu ești cea care i-a dat unul în lume. Edward al tău e mort? Mi l-a înjunghiat pe Edward. Și tu aveai un Edward. E mort, în schimbul bunului meu Edward. Tânărul York e inclus, căci amândoi nu pot să compenseze pierderea mea. Iar spectatorii acestei comedii, Hastings,
Grey Rivers, toată lumea! Și-au plătit prețul și acum sunt morți. Rămâne Richard, mesagerul morții trimis aici să facă rost de suflete curate pe care să le trimită de desubt. Dar vine în grabă și fără milă și sfârșitul lui. Pământul se desface, iadul arde, fiarele urlă și sfinții se închină să fie transportat cât mai degrabă acolo unde merită. Rupe contractul vieții sale, Doamne, să pot trăi să spun: câinele a murit. Doamne, ai profețit odată că vremea va veni când eu te voi ruga să mă înveți să-l blestem pe ticălosul păcoșat. Ți-am spus atunci, paiață de regină, palidă umbra ceea ce am fost, luată pe sus doar ca să fii zdrobită în cădere, batjocorită să fii mama doi copii doar ca să ai mai tare pentru ce să suferi, regină doar în glumă, ca să umpli scena. Unde e soțul tău acum? Unde ți-e sora? Unde sunt copiii? Cine mai strigă în cinstea ta Domnul să o salveze pe regină? Unde sunt curtenii care să te flateze? Unde sunt armatele pe care le aveai? Scade-le toate astea și vezi ce-ți rămâne. În loc de căsnicie fericită, o văduvă. În loc de mamă, două morminte. În loc de regină, coroana șterpelită. În loc de cea care judecă, cea care e judecată. În loc de cea care mă privea cu dispreț, cea pe care o privesc cu dispreț. În loc de cea temută, cea care se teme. În loc de stăpână, cea pe care nu o urmează nimeni. Astfel s-a învârtit roata dreptății și ți-a rămas doar gândul la ce ai fost, ca să te chinuie mai tare fiind ce ești acum. Mi-ai uzurpat coroana. Uzurp acum durerea așa cum se cuvine. Adio, biată soție de York, regină de împrumut. În Franța voi zâmbi la gândul nenorocirii voastre. Tu care ești inițiată în blesteme, rămâi încă o clipă și învață-mă puțin din arta ta. Nu mai dormi și ziua ține post. Gândește-te că băieței tăi erau de 1000 de ori mai frumoși decât au fost, iar ucigașul lor de 1000 de ori mai nenorocit decât este. Și încet, încet, ai să înveți meșteșugul. Dar vorbele mele n-au forță. Dă-mi din ale tale. Durerea o să le ascultă, să sfârșie cum trebuie.